Voi n-ați fost cu noi în celule. Voi n-ați fost cu noi în celule, să știți ce e viața de bezne, sub ghiare de fiară cu gurne sătule. Voi nu știți ce-i omul când prinde să urle strivit de cătușe la glezne. Voi n-ați plâns în palme fierbinte, străpunși de cuțitul trădării, sub cer fără stele, în drum spre morminte. Voi n-ați dus povara durerilor spinte spre slava și binele țării. În cânte cu noi la oaltă, trecând prin umbre pereții, voi n-ați cunoscut frumusețea înaltă, cum dorul irumpe, cum inima saltă gonind după harpele vieții. Ce-i munca de brațe plăpânde, ce-i jugul, ce-i rânje de monstru, cum scârție osul când frigul pătrunde, ce-i foamea, ce-i setea, voi n-aveți de unde să spuneți aproape lui vostru. Voi nu știți în crunta închisoare cum minte speranța și visul, când ușile grele se închid în zăvoare și în teama de groaznica lui încleștare, pe sine se vinde învinsul. A stat la ospețe încărcate, gonind după fas și orgoliu, nici milă de noi și nici dor, nici dreptate, nici candela aprinsă și nici libertate, doar ghimpii imensului doliu. Așa sunteți toți, cei ce credeți că pumnul e singura faimă, pățar nici la cuget, pe alături ne treceți, când noi cu obrajii, ca pământul de vineți, gustam din osândă și spaimă. Când porțile sparge s-or toate și morții vor prinde să urle, când lanțuri și ziduri cădea vor sfărmate, voi nu știți ce înseamnă învierea din moarte, căci n-ați fost cu noi în celule.